Când am făcut clipul anterior despre câte denominațiuni, cred că a fost destul de clar că m-am accentat foarte mult într-un fel de a critica mai mult bisericile protestante, deoarece, și acesta este un argument rezonabil, este că majoritatea diferențelor sunt într-adevăr în lumea protestantă. Deci, măcar în mii, zeci de mii, cât ar fi numărul, chiar nu vreau să spun, dar unii cred mitul invers, că aceasta este o problemă doar a protestanților. Și am să vreau să discut doar de câteva probleme care sunt atât la catolici cât și la ortodoxi. Iar toate acestea vă rog să le confirmați cu surse independente. Acum nu sunt pe net, le-am verificat puțin înainte, dar dacă cineva poate să-mi confirme sau să-mi infirme, dar haideți să începem întâi cu poziția catolică. De exemplu, este Biserica Catolică Unită. Are un singur papă, nu sunt atâția patriarhi, de genul, nu sunt problemele care, ipotetic, patriarhul Greciei ar spune un lucru care nu ar fost de acord patriarhul României. Bun, deci ura! Deci la catolici este simplu, dar este chiar așa. Și am să spun câteva lucruri care știu că nu sunt acceptabile peste tot. Iar un exemplu este că au fost mai mulți preoți, în special când au fost scandalurile de pedofilie, au fost mai mulți preoți care au criticat și au fost eliminați. Iar motivul este că, între altele, papalitatea a impus cred că o cheamă o bulă, s-ar putea să greșesc textul, ceva de genul că nu ai voie să discreditezi biserica și nu ai voie să practic să colaborezi decât cu riscul excomunicării. Și aceasta, bineînțeles că este, haideți să spunem că aceasta este o diferență administrativă, dar haideți să mergem la diferențe mai teologice, mai religioase, și una dintre ele este, de exemplu, crucificările din Filipine. Deci, crucificările din Filipine sunt făcute de catolici și acești catolici le fac pe viu. Iar acest lucru a fost criticat de mai multe ori de alte feluri de catolici. Există practica de autoflagelare care este similară, dar nu este numai în Filipine, dar există multe țări, hai să spunem, clar, nu vestice, dar era populară la începutul secolului 20. O astfel de critică s-ar putea să fie destul de mică comparată cu ce au fost două poziții importante în Germania, ce le știu. Una dintre ele este că destui preoți germani, deși li se interzice, deja căsătoresc LGBT. Și un alt lucru care este mai puțin știut, dar acest lucru este acceptat într-adevăr de Vatican, este chiar te poți duce pe site-ul din Vatican, anume că există recunoașterea mutuală a baptismului în Germania între cam toate bisericile protestante, toate bisericile ortodoxe, atât rusești cât și etiopiene și sigur intră evanghelicii, luteranii, niște penticostali, nu știu dacă toți, știu că erau și baptiștii pe acolo, dar vreau să spun, lista este destul de extensivă. Și bineînțeles că nu toți sunt de acord cu acest ecumenism, să zicem, agresiv. Dar cum am spus că în listă sunt și ortodoxi, bineînțeles că aceeași problemă este și la ortodoxi. Ecumenismul nu-l putem lua garantat, deoarece în teologia ortodoxă, în mod standard, este ideea că cine a fost exclus este practic anatema. Și există și versetul de justificare, ceva genul că ce veți lega pe pământ va fi legat și în cer, ce veți dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Deci dacă ar fi fost exclus și într-adevăr catolicii au exclus primii pe ortodoxi, deci șanse erau ortodoxi și trebuia să se pocăiască, dar lăsând asta la o parte, ecumenismul nu poate fi garantat din motive teologice. Iar un loc unde este clar o problemă de ecumenism este în ceea ce se cheamă
discuția dintre consiliile calcedoniene, dintre bisericile calcedoniene, și între aceștia intră etiopienii, siriacii, indienii cu biserica lui Toma și copții sau copticii din Etiopia. Deci aceștia sunt ortodoxi care s-au separat de biserica, să zicem, greacă, deși nu a existat doar o biserică greacă, cu toate rupturile din care intră și biserica din România. Aceștia ipotetic sunt pe un set de doctrine și un număr diferit de consilii ecumenice. Și consiliile acestea ecumenice nu sunt o discuție trivială ipotetic. Pentru că cine, de exemplu, nu a acceptat Consiliul de la Calcedon, nu a acceptat celelalte. Haideți să spunem că a existat refuzul de Consiliul de la Calcedon, dar au fost consilii de după care spuneau cum trebuie să faci o icoană ca să nu fie un idol. Și acesta nu este acceptat în nicio biserică necalcedoniană, negreacă, să zicem așa. Și vei spune, măi, acesta e un lucru chiar absolut de suprafață, chiar nu ne pasă nouă azi, că s-au certat puțin grecii cu egiptenii și cu etiopienii în secolul V. Pot să facă pace. Și aici cred că suntem de acord. Dar chiar am întâlnit și în viața mea preoți din biserica rusă care, întrebați direct, mi-au spus că ei critică acest ecumenism. Și s-ar putea ca motivul să fie mai mare, că există o mini-ruptură între biserica rusă și greacă, dar am întâlnit preoți ruși care nu sunt de acord cu astfel de ecumenism. Și chiar când a fost Uniunea în jurul anului 2010 a rușilor care s-au auto-exilat și expulzat din biserica rusă și au fugit în SUA, în moment în care bolșevicii au intrat la putere, numită Rocor. Deci, între aceia sunt încă preoți în exil care nu acceptă ecumenismul. Similar, tocmai că am zis de Rocor și de preoții care s-au auto-exilat, deci acei preoți s-au exilat ca să nu fie sub stăpânirea comunistă. Și acum vine întrebarea. Este o ruptură rezonabilă că Biserica Ortodoxă Rusă s-a despărțit de comunism? Și a zice că este. Deci comunismul nu era super acceptabil, forma lui Stalin în mod clar nu este. Deci cred eu că cel mai bun lucru care l-ar fi făcut Biserica Ortodoxă Rusă de atunci, etic, este să se fi separat. Și cu toate acestea, chiar și azi avem tot felul de preoți gen Kiril, care știm că au fost agenți KGB, cum a fost și Teoctist de la noi sau cum este, a fost și Daniel. Deci avem ruptura asta clară de valori etice, care putem să spunem că biserica le-a acceptat sau nu, lasă la seama publicului, dar faptul că nu ai acceptat autoritatea, asta mie îmi pare, cel puțin, că nu este doar un lucru superficial, să pui oamenii la închisoare. Și de curând, dacă nu mă înșel, 2018, Biserica Rusă a fost exclusă din lumea bisericilor ortodoxe și încă o dată a fost criticată pentru ceea ce se cheamă fratricid, deci păcatul lui Cain care îl omoară pe Abel, că el folosește teologia creștină ca să înțelegem, ca pentru războiul care ne încântă azi la știri, cu tot felul de crime împotriva umanității. Bun, deci acestea sunt lucruri recente, pentru că au fost, bineînțeles, lupte și mai în trecut. Ortodoxia a fost câteodată utilă, mă refer că a educat noroadele, dar câteodată a fost imens de imorală. Deci ortodoxia dădea pe pâine același mesaj cu nazismul catolic și luteran,
Același mesaj era dat și de Biserica Ortodoxă, numai că la noi se chemau legionari. Și tot ce am bătut cu aceste multe cazuri este că Biserica Ortodoxă este absolut un mit doar dacă ne uităm în ultimele sute de ani, în care s-au făcut eforturi puternice spre ecumenism, spre armonizare. Cu toate acestea, rupturile acestea au existat. Și rupturile acestea au existat nu numai acum, de genul, dacă mulți știu despre Ion Creangă, că a fost și-a dorit aboliționismul și el a fost preot, cel puțin ortodox. Știm că Biserica Ortodoxă nu era de partea lui. Știm că puține secole mai înainte, faptul că nu doreai să faci crucea cu 3 degete, te-ar fi dus să fii complet discriminat. Și așa a apărut Biserica Lipoveană. Deci, vă recomand să căutați istoria. Și tot de atunci, inclusiv România, a importat forma cu Iisus cu 2 de i, în locul lui Iisus cu un singur i. Aceasta este forma rusească, după reformele din anul 1666. Și haideți să mai discutăm un ultim lucru, și acesta cred că este un bun final, cerc, de discuție. Este că, haideți să spunem că mulți cred că ortodoxia a venit cu Andrei, deci Andrei a ajuns în Dobrogea și în mod magic toți au devenit ortodoxi. Vine întrebarea cum au devenit oamenii ortodoxi. Doar nu devii ortodox că trece cineva prin oraș la tine. Prin orașul, prin Vilnius, au trecut mormoni. Nu am devenit mormon, că au trecut mormoni pe aici. Dar dacă vreodată are să ajungă Lituania stat mormon, trebuie să fie un set, o grupare de afirmații istorice și situații care s-au întâmplat. Care sunt acele detalii ce au pus ortodoxia? Dacă ar fi eu să mă gândesc, a fost probabil unul dintre motive, a fost Imperiul Bulgar. Și Imperiul Bulgar a fost în jurul anului 1200, deci nici nu facem la școală, în manual, că bulgarii nu sunt atât de interesanți la școală, dar căutați despre Imperiul Bulgar. Și după aceea, bulgarii s-au risipit din motive istorice, dar în zonele ocupate au fost din când în când rupturi. Una dintre cele mai cunoscute rupturi au fost bogomilii. Și bogomilii, ceea ce știm azi, este că ei au fost curățați etnic. Deci, efectiv, cum auzi de genocidul armean, preoții bogomili au fost întotdeauna persecutați și credincioșilor. Și deși am văzut mitul pe internet de unii, cred că erau adventiști, dar nu problema este că ziceau adventiști, că ei ziceau că din cauza că ei citeau Biblia, ce este un mit, dar bogomilii aveau puțin altfel ortodoxia. Și dacă azi am fi văzut un acord comun, ar fi fost că ei ar fi fost curățați etnic. Și acest lucru, deci acest argument de laudă, uite că avem o singură poziție, asta în cel mai bun caz ar arăta că cineva a nimicit concurența. Nu vă dă de gândit? Bun. Raționa cu voi și gândiți-vă pentru data viitoare de ce sunt și au fost atât de multe rupturi și în Biserica Ortodoxă și Catolică. Pa, pa!